Dragi telespectatori, am revenit, continuă emisiunea Manifest. Sper că sunteți în continuare alături de TV Sighet. Continuă discuția cu invitata mea din această seară, doamna Daniela Uniță Ivaș, cu viceprimarul municipiului Sighet Marmației. Vorbeam înainte de pauză despre proiectul de reabilitare al școlii gimnaziale George Coșbuc din Sighet Marmației, care sperăm să se implementeze. Trebuie și să se implementeze, exact, v-am mai spus. Este o investiție importantă care trebuie să, este un proiect, este o sumă mare de bani care poate intra într-o unitate școlară și trebuie să se implementeze, trebuie să găsite resursele, căutate pârghile, iar cei care au mandat pe acest lucru trebuie să o facă. Și nu există că nu se poate să o facă. Să sperăm că la fel de optimiști și determinați o să fie și ceilalți aleși locali și o să voteze acest proiect, chiar dacă trebuie să recunoaștem, repet, cota de cofinanțare este destul de mare. Da, dar și investiția este foarte categoric, mare. Categoric. Știți foarte bine că din bugetul local este foarte greu să realizezi o asemenea investiție. Dar dacă gândești sau te sperii mult de această cotă de cofinanțare, nu o să reușești să realizezi nimic. Toate proiectele au o cotă de cofinanțare, dar trebuie să gândim în macro. Dacă gândim la nivel macro și ne gândim la suma de bani, la valoarea totală a investiției, noi nu ne vom putea permite din bugetul local. Deci cota de cofinanțare trebuie să o asigurăm în toate proiectele, așa funcționează. Și trebuie găsite pârghile necesare încât să poată fi rezolvate. Doar sunt aleși local, la nivel de Maramureș, sunt parlamentari, nu? Se poate sprijine proiectele bune, nu? Noi le sprijinim prin vot, fiecare la nivelul pe care îl are, votul nostru există, deschiderea există, colaborarea există, ca atare fiecare să-și facă bucățica. Partea și atunci lui dacă își face datoria, bucățica, până la urmă este un succes, nu? Categoric. Să vorbim și despre alte lucrări în desfășurare în municipiul Sighet Marmației, până să așteptăm șantierul de lucru la școala gimnazială. Vorbim despre cel deschis în parcul din strada Piața 1 decembrie 1918 din Sighet. Ce ne puteți spune despre acest proiect pe care sighetenii îl tot așteaptă? Da, le așteptăm ca și alte proiecte, măcar vorba dumneavoastră aici este proiect în derulare. Acum, sigur că au fost niște impedimente legate de vremea ploioasă care a fost în cursul lunii septembrie, care a întârziat oarecum cu o lună de zile, zic eu că undeva cu o lună au întârziat lucrările care de altfel erau în grafic. Eu cred că se reușește închiderea lucrării până vom avea primii fugi de zăpadă. Eu mi-aș fi dorit să se termine mult mai repede, dar n-a fost un lucru cu pe care toată lumea și-ar fi dorit acest n-a lucru. Fost un lucru care să stea efectiv în puterea mea de decizie și nici în puterea mea de a trasa niște termene sub anumite sancțiuni constructorului, pentru că nu am eu competența în acest sens. Nu puteam să-i spun constructorului, dacă nu termin până la data X, ai penalități sau alte lucruri. Cum de altfel, nu am avut niciun amestec în ceea ce privește alegerea firmei care a câștigat licitația acolo, nici firmele care au asigurat materialele acolo. Toate aceste lucruri au fost gândite de către alte persoane. Ca atare, dacă acolo vor fi lucruri care nu sunt conforme, eu zic că acea comisie de recepție va putea să dispună locuire pe cheltuiala constructorului. Acum, eu acolo, dorința mea a fost, sigur, de a interveni asupra acelei zone și de a reuși să aducem finanțarea care am adus-o de la Consiliul Județean, acea mult discutată finanțare, și vedeți și acolo, s-a pierdut un an de zile. Efectiv s-a pierdut un an de zile până când a trebuit să clarificăm și vă amintiți că a avut intervenție inclusiv președintele Consiliului Județean dacă acea sumă este pentru parc sau nu este pentru parc. Un timp pierdut absolut inutil și copilăresc. Are parcă vreo relevanță lucrul ăsta. Important este că se lucrează și să vedem o dată lucrările finalizate. Eu sper să fie cât mai repede gata, îmi doresc și recepționate, mult. Recepționate, să fie toate recepționate, în regulă. Sigur, acolo este o comisie de recepție și eu sper ca acea comisie să fie exigentă,
adică lucrările să fie conforme, să fie de calitate. Acum, eu din ce am mers și bineînțeles că m-am dus pentru că m-am dus cu drag acolo și mă duc la fiecare lucrare, nu doar pentru că aici am adus această finanțare de la Consiliul Județean. Mă duc pentru că consider că este datoria oricărui ales local, oricare din Consiliul Desigur, Local. Așa e normal, pentru orice ales pentru local, orice nu doar pentru ales dumneavoastră local, sau pentru primar. Exact, poate să meargă să urmărească lucrările câtă vreme a acordat un vot pentru o finanțare. Mă refer la finanțările din Consiliul Local. Este normal să mergi și nu trebuie interpretat acest lucru cu rea credință, pentru că observi niște lucruri care probabil sunt greșite, nu sunt conforme și atunci ele se pot corecta. Nu trebuie să la ne... timp, fără la să timp. Fie nevoie de intervenție ulterior exact, după nu trebuie să lucrării. Ne supere acest lucru sau să fie interpretat de ce merge viceprimarul pe strada Dobrogeanu-Gherea sau de ce ar merge la Fux sau oricare alt consilier poate local. Poate dacă ar fi mers cu toții, strada s-ar fi exact. Reabilitat în întregime. O mare problemă. Iar din nou o greșeală. Revenim, adică discutăm și acest subiect. Legat de parc, eu sper să fie în regulă cât am mers eu acolo. Constructorul și-a luat angajamentul că în funcție și de condițiile meteo, de ce va fi. Oricum am înțeles că a fost și prelungit contractul, tocmai pentru a se încadra în timp și eu cred că firma totuși are interesul să termine lucrarea pentru că de asemenea am înțeles că au câștigat și alte licitații în altă parte și atunci n-ar avea un interes să tergiverseze o lucrare. Interesul ar fi să-l termine. Acum asta este, important este să vedem acea lucrare realizată și ați văzut și dumneavoastră că se lucrează și eu îmi doresc să o văd și eu realizată da, cât mai și repede. Noi, să mergem la inaugurare. Da, cât de repede. Acum n-a fost cum am vrut eu în septembrie. Important n-a este depins, să fie până la venirea sezonului n-a depins rece, de mine. Mă rog, până la iarnă, practic. N-a depins de mine. Știți cum este foarte important în orice administrație locală și în doar într-o administrație locală? Este foarte importantă puterea deciziei, pentru că în momentul în care ai o putere decizională, atunci poți să impui și niște termene. Eu am cerut mandat pentru parc să mă ocup de supravegherea lucrărilor de la parc. A cere mandat presupune să ai și o putere de decizie acolo. Pentru că una este să mergi să decizi asupra unor lucruri, să ai puterea de a decide asupra lor și alta este să le observi doar, să recomanzi spre a fi făcute și unii poate doresc să le facă sau nu doresc să le facă. Nu vreau să spun mai mult, important pentru mine este ca cu toate aceste impedimente, cu toate aceste lucruri, parcul să se realizeze până la urmă, pentru că nu este un parc pentru mine, da? Deci nu este un parc de care să beneficiez eu direct. Este pentru, exact cum am mai spus, pentru 4-5 mii de copii din Sighet care aveau acces doar la grădina Mori, într-o cu totul și cu totul altă parte a orașului și care abia așteaptă. Că, să știți că mai văd acolo, vin copilași și se uită la gar și tot întreabă cei micuți, când e gata, când e gata, când e gata. Cu siguranță. Toată lumea așteaptă să fie gata. Revenind la Dobrogeanu-Gherea, exact, nu? Exact, din parc să mergem un pic pe strada Dobrogeanu-Gherea da. Și să ne explicați acest fenomen. Da. Să-i spunem așa, au fost reabilitați 600 de da, metri și mai trebuiau 200. Din stradă. S-a închis șantierul și acum exact. Urmează să fie deschis din nou pentru 200 de metri. Vedeți, care este explicația? Trebuie, de aceea nu trebuie să fie o supărare dacă eu sau alți colegi de-ai mei se duc în teren. Pentru că dacă mai multe persoane merg în teren, ceea ce consider că este o datorie a alesului local să meargă și să măcar să urmărească sau măcar să vadă cum se realizează un lucru, chiar dacă nu decid, pentru că este o comisie tehnică până la urmă, o comisie de recepție, dar câtă vreme prin votul pe care l-ai acordat în Consiliul Local, ai asigurat o finanțare acolo, mi se pare că este și responsabilitatea ta să te duci să urmărești modul în care se desfășoară niște lucrări acolo. Și, într-adevăr, pe strada Dobrogeanu-Gherea, probabil dacă mergea mai multă lume, s-ar fi descoperit, dar să fi mers mai repede, da? S-ar fi descoperit faptul că, de fapt, la început, proiectul nu viza întreaga stradă. Pentru că noi, inițial, n-am avut decât 600 de metri, așa cum ați spus dumneavoastră. Ei, în momentul în care s-a început lucrarea, era lucrarea începută, am fost și eu de vreo 2 sau 3 ori când se efectua lucrarea. În acel moment, sigur, oamenii din capătul străzii, care este undeva, într-adevăr, este în curbă, la un moment dat încât îți dai impresia că tot o strada s-ar opri acolo,
Oamenii au observat că la ei nu se înaintează cu șantierul, cum ar trebui să se Dacă înainteze, da? șantierul se oprește Că la un moment șantierul dat. se oprește. Și atunci, sigur că inițial au avut discuții cu constructorul, care constructor și eu l-am întrebat și îmi spunea atâta este suprafața Sigur, constructorul cuprinsă, lucrează pe n-avea baza unui nicio vină. proiect și... Constructorul a lucrat pe baza proiectului, pe suprafața licitată, acolo s-a oprit, acolo a oprit. Sigur că aici, clar că a fost o altă greșeală și trebuiau, sau Greșeala cum? multe, e părerea mea că este a celor care au făcut proiectarea, celor care au mers în teren până la urma urmei. Pentru că în momentul în care îți vin documentațiile spre vot, da? În momentul în care proiectul, indicatorii, toate etapele sunt supuse votului, Consiliul Local, dacă îi se dă de către cei autorizați să facă, da? De cei de pe părțile tehnice, de către proiectanți, de către arhitecți, de către cei care au fost în teren, dacă ți se dă 600 de metri de stradă, păi nici nu mi-am pus problema că ar trebui să mergem să vedem dacă sunt mai mulți de 600. Adică ce ar fi trebuit să mergem să luăm ruleta, să știm... Sau de unde să fi știut când s-a votat acei 600 de metri că nu este strada până în capăt? Deci mie mi s-a părut noaptea minții când m-am dus în teren și domnii care stăteau în capătul străzii sau în acea parte de 200 de metri, li se părea inacceptabil cum să oprești o stradă să nu o termin până la capăt. Abun, ca să nu vorbim de faptul că erau deja turnate trotuarele și erau 3 sau 4 stele pe trotuare. Știți că am semnat la public și mă asum lucrul ăsta. Păi, dar nu mi Aia se s-a pare normal. rezolvat până la urmă. Era bine dacă Oricine era se rezolvată supără, și această problemă și păi să nu să mai fie... trebuiască să fie turnate trotuarele, să ne apucăm să vedem stâlpice frumos sunt pe trotuare și acum hai să relocăm. Trebuia de la început, deci efectiv oprită lucrarea, dispoziție către șeful de șantier, da? Oprită lucrarea și găsită soluția. Acum, sigur că cei din capătul străzii Dobrogeanu Ghera au dreptate. Și acum... Evident, în stilul clasic sighetean, Să reia reluăm toată proiectul. documentația pentru a Și alți rezolva. bani, pentru că Evident. pentru acei 200 de metri de Da. stradă se reia proiectarea și toată documentația, ca și pentru Da. cei 600. Exact, exact. Ați văzut că a fost documentația supusă atenție și acum se reia întreaga documentație și trebuie intrat în normalitatea, a fi sigur rezolvat și asfaltat și acei 200 de metri. Inadmisibil să mergi cu o stradă trei sfert făcută. Deci nu se poate așa ceva. Nu înțeleg care a fost problema acolo și din ce cauză s-a ajuns în asemenea situații. Dar de multe ori în Sighe se întâmplă situații foarte interesante încât stai și te gândești cum, Doamne, e posibil așa ceva? Deci cum e posibil să se întâmple așa ceva? Până la urmă, este bine oarecum că proiectul va merge cumva Auziți, până în în capăt, stilul clasic însă... sighetean, noi zicem este bine ca să nu fie mai rău, după cum v-am spus. Este bine că facem o fațadă și nu mai pică tencuiala. Este bine că nu mai plouă în grupă. Dar nu ar fi așa cel mai se bine pune să fie problema. lucrurile făcute Lucrurile trebuie bine făcute de la bun început, fără să mai exact, fie reluate exact. după finalizare. Așa Să e cel mai trecem bine. un pic și la salubrizare, să ne Da. spuneți dacă decurge totul așa cum trebuie, dacă sunt momentan probleme, dacă v-au fost sesizate ceva în reguli. Orice sesizări primesc, indiferent că le primesc pe telefonul personal sau la cabinetul de viceprimar, prefer să le verific direct în teren. Alături de comisia de recepție, de foarte, foarte multe ori suntem în teren, fie pentru a verifica ceea ce face, cum decurge salubrizarea și de multe ori fără a ști angajații că noi suntem acolo și în care zonă suntem. Pentru că așa mi se pare normal să fie efectuate niște controle, pentru că discutăm de niște deconturi din bani publici și să fie efectuate niște controle fără a fi înștiințați ei. Unde descoperim că sunt probleme, se intervine cât mai repede. În perioada asta, sigur că este o perioadă un pic mai grea. Frunzele, toamna, este un anotimp frumos, dar și cu o coloristică extraordinară, dar să știți că ne dau ceva bătăi de cap, pentru că și în parcuri, pe alei sunt foarte multe frunze, în cartier sunt multe frunze, pe părțile carosabile centrale, pe trotuare și în această perioadă, sigur, efectuăm și aceste lucrări, la fel cum am făcut și anul trecut. Sunt lucrări specifice fiecărui anotimp. De asemenea, vreau să spun, să transmit pe această cale, pentru că știți cu toții că și în perioada de toamnă și în perioada de primăvară sunt campaniile prin care oamenii își curăță grădinile, își toaletează copacii, unii preferă toamna, unii preferă primăvara.
Și atunci, cum nu mai există posibilitatea prevăzută de lege ca oamenii să efectiv să dea foc în curte vegetației uscate, vegetației pe care o adună din grădini, și acest lucru chiar nu este recomandat și încalcă și legislația în vigoare, le transmit pe această cale că, și în special celor care locuiesc la case, că aici se pune problema, în zilele în care pe străzile domnilor lor se colectează deșeurile, în acele zile pot să scoată și vegetația uscată, ceea ce au resturile care au provenit din toaletarea copacilor pe care i-au în grădină, pentru că vor fi ridicați. Am zis să nu mergem special după comes, ci în ziua în care este colectare ar fi mai logic și ar fi și eficient, zic eu, să le ridicăm atunci. În săptămâna asta am efectuat lucrări, dacă ați văzut, la grădina Mori, le-am făcut și anul trecut, le facem în continuare și de asemenea am supravegheat foarte atent în preajma luminațiilor, ca în toate cimitirele, oamenii atunci când se duc de luminații să fie totul în regulă, să fie curat, să fie totul ridicat, așa cum este civilizat și cum este normal. Deși, credeți, m-a rămas impresionată, au fost zile, deci într-o singură zi, într-o zi de sâmbătă, s-au adunat dintr-un singur cimitir din oraș 10 tone. 10 tone de deșeuri este foarte mult. Este foarte mult. Poate că ar trebui... Și bănuiesc că după au fost și mai multe deșeuri. Da, foarte multe. Deci a fost perioada dinaintea zilei în care s-a sărbătorit luminația și cea ulterioară, când au trebuit toate ridicate și să nu rămână inestetic la părți carosabile sau în zona cimitirelor. Poate că ar fi bine... Gândul meu este că asemenea cantități adunate într-o singură zi se datorează poate și neglijenței unora. Poate că dacă s-ar merge mai des în zonele respective, nu doar când este o zi specifică, probabil n-am avea asemenea cantități. Oricum, enorm de mare au fost cantitățile ridicate în această perioadă, mult mai mult decât anul trecut. Dar, sigur, aceasta este obligația firmei, există contracte cu toate cimitirele din oraș, cred că știți acest lucru, deci acestea nu se ridică pe banii bugetului local, deci sunt contracte care sunt încheiate și este și normal să fie așa, după cum au și agenții economici din oraș, au contracte încheiate cu firma de salubrizare, iar cei care nu au urmează să încheie asemenea contracte, pentru că mai mult sau mai puțin fiecare produce deșeuri. Categoric. Dacă tot suntem la acest capitol, aș vrea să discutăm un pic despre acel proiect de hotărâre care a fost din nou pe masa aleșilor locali la ședința tot votat în unanimitate, ați văzut? A lunii insulele ecologice, octombrie. Da. Nu despre insule ecologice, putem vorbi și despre insule. Este tot un proiect, este foarte bun acum, să sperăm că va intra și va fi și el pe finanțare. Sper să nu întâmpinăm iarăși probleme, să ajungem la cota de cofinanțare. Dacă vorbim despre cota de cofinanțare. Da, să ajungem din nou în același impas. Da, a fost votat și asta sau altul, despre altul vreau să spuneți. Da, asta încă bine. E departe, de-abia în faza de... Da, e primul pas. Este primul sperăm pas. Sperăm să le vedem cât mai repede pe străzile din Sighet. Eu despre acea scutire a taxei de salubrizare aș dori să o discutăm un pic. Și aici acel sunt proiect păreri. Care a picat, cred că a doua sau a treia oară, a fost din nou introdus pe ordinea de zi, însă nu a trecut de votul aleșilor locali. Vorbim despre scutirea taxei de salubrizare pentru persoanele, pentru gospodăriile, practic, unde nu ajunge firma de salubrizare, mijloacele de transport, practic. Da, părerea mea a fost foarte clară aici, așa am spus-o de multe ori, sunt cazuri izolate. Nu discutăm de multe asemenea cazuri. Și în plus există un regulament care a fost votat, care spune foarte clar că în situația în care operatorul nu are acces, adică nu are acces din motive obiective, ne referim la infrastructura acolo, pentru că știți bine că a se ridica deșeurile fără o mașină autorizată, nu se poate întâmpla acest lucru. Ori dacă discutăm de zonele Șugău, dacă Fața Mare, spre exemplu, dacă discutăm despre Iapa, da, Sihei, Meie, Grui, da, sunt niște zone izolate în care de-abia ai acces cu o mașină să ajungi. Dar aminte cu
cu o mașină autorizată în care poți să ridici deșeurile. Sigur că s-au găsit variante de compromis, niște mașini mai mici care să meargă să le ridice de acolo, dar și acelea au acces până la anumit punct, pentru că trebuie să întoarcă, trebuie să colecteze. Da? Eu am făcut un traseu de genul ăsta cu mașina firmei de salubrizare. Cam despre câte gospodării vorbim? Eu zic că vorbim de puține. În general, poate că pe zona Iapa despre care vorbim, probabil că ar fi în jur de vreo 40. Nu cred că ar fi mai multe, oricum este o zonă mare acolo, după persoane cum știți. Persoane care cer scutiri. Care cer scutiri. Pe de altă parte, sigur, gândiți-vă, fiecare dintre noi, dacă folosim, de exemplu, sau plătim un abonament, da? Vă dau un exemplu, la o companie de telefonie mobilă. Păi da, nu poți să plătești un serviciu dacă nu beneficiezi de el. Adică oamenii nu sunt de rea credință să vină să solicite această scutire pentru că ei nu ar dori să li se ridice deșeurile. Există o imposibilitate obiectivă prevăzută în regulament de a se ridica aceste deșeuri. Adică nu-i vina lor, nu? Că nu poate ajunge mașina până acolo, după cum nu este nici vina operatorului că nu are infrastructură să ajungă până acolo și iată că toate se leagă. Deci vorbim de niște cazuri izolate. Eu înțeleg și punctul de vedere că fiecare produce deșeuri, fiecare produce gunoi și trebuie să achităm această taxă, dar orice regulament, orice lege în această țară are și anumite excepții care trebuie tratate punctual. Și trebuie rezolvate. Nu le tratăm la nivel macro, dar le tratăm la nivel general. Fiecare caz în parte, dar se merge la fața locului, se vede dacă este acces. Eu v-am spus, eu am mers, am fost cu mașina de serviciu și în spate cu mașina firmei de salubrizare să văd până unde pot eu să întorc mașina. Pentru că o mașină mare e foarte greu să toarcă în acele zone și cu o încărcătură. Sigur, am găsit și alte formule oarecum de compromis, ca să zic așa. Am amplasat până la anumite intersecții sau până într-o anumită zonă s-au fost amplasate ghene mai mari ca să nu se arunce pe râuri, să nu se arunce în zonele de pădure. Pentru că nu e în regulă nici acest lucru. Știți că sunt râulețele micuțe pe acolo și se aruncă care pe albi. Și am încercat gunoaie. Măcar să vedem până unde are acces mașina, să asigurăm acolo o ghenă în așa fel încât să nu se arunce în zonă. Sunt niște soluții, sigur, de compromis. Dar până la urmă, fiecare caz, la fel cum spun legislația, are excepții, are cazuri care le tratăm particular, trebuie tratate particular. Adică fiecare caz nu seamănă un caz unul cu altul. Iar acolo unde se justifică lucrurile. Trebuie tratate așa cum sunt, cum se justifică. Dacă un regulament permite unei persoane să afle într-o situație de excepție, este într-o situație de excepție. Nu de acolo vom face noi bani pe cota de cofinanțare. Credeți-mă. Nu din 30 de oameni de pe Iapa și din vreo 20 de pe Șugăv vom face noi trebuie cota de cofinanțare. Trebuie găsită o soluție potrivită atât pentru firma de salubrizare, sigur că pentru da. Administrații și pentru oameni. Depunem toate eforturile să fim cât mai aproape. Adică nu mi se pare normal. Sigur că nu mi se pare normal ca persoanele acelea care locuiesc acolo să nu beneficieze de serviciu din motive obiective și să trebuiască când vin să plătească, să constate că au de plătit suma la fel ca cel care îi se ridică de la poartă. Da? Deci sunt cazuri punctuale. Deci părerea mea că fiecare caz trebuie tratat în parte și acolo unde se încadrează trebuie acordate acest lucru. Credeți că acest proiect va reveni din nou? Nu, dar de regulă revin în sensul că revin cu alte persoane. Dar din informațiile mele nu, doar am auzit, deci nu pot să spun că cunosc foarte multe detalii. Sunt persoane care au acționat și în instanță. Și acum o să fie interesant de văzut care va fi și soluții, care vor fi soluțiile în acest caz, tocmai pentru faptul că vin și plătesc un serviciu de care nu beneficiază. Și cine riscă în acest caz? O să fie interesant să vedem ce va spune instanța în asemenea cazuri. Da, e categoric că trebuie rezolvate aceste... Trebuie rezolvate și trebuie găsit o soluție, după cum am spus, punctual. Orice lege are excepții. Așa este, știm cu toții. Și fiecare caz trebuie tratat punctual, în funcție de situația fiecăruia. Din păcate, timpul a cam
expirat, am ajuns la finalul emisiunii de astăzi. Vă mulțumesc frumos pentru prezența în emisiune și pentru toate aceste informații. Da, mai aveam multe de discutat. Da, măcar două minute să vă spun că aștept tinerii la cabinetul de viceprimar. Am deschis acest lucru pentru tinerii interesați de administrație publică locală. Pot să vină să vadă cum decurge administrația publică locală dacă doresc. Am toată deschiderea pentru ei. De altfel, am mai pregătit o chestie foarte frumoasă pentru un grup de tineri voluntari de la Liceul Pedagogic Regele Ferdinand. Vom merge împreună până la Bruxelles. Tinerii au câștigat și au accesat site-urile Uniunii Europene. Sunt tineri voluntari frumoși, trebuie să avem deschidere față de tineri. În mine au un sprijin, îi aștept și la cabinet și sigur după ce venim de la Parlamentul European să invitați să vă spună impresiile cu care se vor întoarce. Vă mulțumim frumos pentru prezența în emisiune. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și vouă pentru atenție. Rămâneți în continuare cu TV Sighet.